dreptul lui cu laude. Iar ție destul îți este mărturia Domnului înainte mergătorule. Că te-ai arătat cu adevărat și decât prorocii mai cinstit, că și a boteza în repejun pe cel propovăduit te-ai învrednicit. Drept aceea pentru adevăr nevoindu-te, bucurându-te, ai binevestit și celor din iad pre Dumnezeu, Cel ce s-a arătat în trup pe Cel ce a ridicat păcatul lumii și ne-a dăruit nouă